ca cea mai creepy joacă. Mamă, uitați-vă și voi, gen, ești pe un ocean, părăsit în singurătate, nu ai pe nimeni aproape și gen, nu știu, e cam creepy noaptea și joacă e destul de grea, deoarece noaptea ți-e frig, ziua ți-e cald și cam așa este și în ocean, dar mai ce e face. Și gen, ești un om care trebuie să supraviețuiască pe aici, bineînțeles. Dar este foarte, foarte greu. Take. And improve. Oh, great. Ok. Vom mânca. Bine, așa câte unul. Și deja nu mi-e foame, asta e foarte bine. Dar am puțină viață din câte știu eu. Aici trebuie să pun 10 bănuți, great. Și așa îmi pun și apa. Și trebuie din ocean să iei mai multe chestii și să încerci să supraviețuiești mai mult, altfel mor, cred. Și nu zic la mișto, chiar mor, frate. Și mor și nu știu ce se mai întâmplă cu tine, cred că încerc de la început. Mamă. Trebuie să-mi fac aici mai multe chestii, aș putea să-mi fac niște... O fereastră. Aici, așa frumos. Am level 6, oh my god. După ce am făcut această fereastră, cred că voi pune niște wall-uri care de asemenea pot să le pun foarte ușor. Mama, am viața full, cum s-a întâmplat? Mama. Ok, nu știu cum s-a întâmplat și ciudățenia asta, dar cred că merge, nu? Adică să ai viața plină, e ok. A, iar mi-e foame. A, pot să mai am una. Take. Ok. Din shop am înțeles că nu pot să iei pești, dar de unde altundeva să-i poți lua? Oh my god, iată și scara și cred că am putut face și etajul 2. Bonfire. Îmi trebuie doar lemne și îmi pun și un bonfire. Sau un furnace chiar, dacă nu-i greu de făcut. Dar fân, nu știu unde să iau. Great. Cu ăla faci. Greenhouse. Trebuie multe pentru aia. Un bonfire cred că îmi voi face ca să-mi fie cald în noapte și să fie fric, dar trebuie să intru în apă. Dar vine rechinașul ăsta și e super enervant, dacă să vă spun ce-am sustit. Rechinul ăsta chiar vine ăștia mușcă, bineșor. O, uite acolo, cred că-i fână. Asta-i fân? Da, ăsta-i fânul de care avem nevoie. Aici lemn. Oh my god, da, materiale mi-a dat. Deschide-te, mă. Oh, nu. Nu am acel chest. Mama, e super departe. Cred, nu-l mai pot lua. Nu, mă, gata, e prea departe. E prea departe.
Da, nu alea cred că nu mai iau. A, l-am luat. Și am luat împreună cu încă o chestie. Că voi intra repejor un pic în apă. Ca să nu mai fierbântare. Deci că aici sunt mult mai multe chestii și mai fain. Cred că aici voi pune o sobă, dar mai întâi trebuie să o fac. Dar sper că am tot ce-mi trebuie. Furnace, mama, am de toate. Cred că mi-e voi pune fix aici. Dar ce mă, ce cu ăsta? Unde e? Mă, țiganule! Unde e țiganul? Marș, mă, de aici! Ce țigană, că mă mușcă barca. Mă, nu te-a învățat mama că nu-i frumos. Nu contează, vom lua apele astea și vom mai pune sticle cu apă aici, take, aici mi-e foame, aplicăm vreo câteva sardine și totul e ok. Deci, acum e ok. A, asta, mă, asta nu te încălzește. A, great, am nevoie. Mă, dar asta nu te încălzește, serios? Eu am crezut că asta te încălzește, dar ea nu-ți face nimic. Am nevoie de una de asta. Îmi trebuie lemne, doar lemne trebuie. Și cred că va fi ușor de făcut rodinci de lemne. Doar că sunt cam departe deja. E bun. Dar ce acolo? Dă-te mă ușa. Mamă, ce cutie. Nu-mi place. Mă, dar chinul ăsta chiar stă așa lângă mine și nu face nimic. A, mi-e fric deja. A, trebuie să mă duc lângă sobă, poate chiar așa. Nu, mă, n-ajută soba asta. Trebuie să-mi pun chiar bonfire-ul ăsta. Îl pun. Și nu mi-e fric să pun. Cred că e ok. Oh, îmi pot prăji peștele. Ah, dar ia. Îmi ia și din lemne. Ah, dar nu e ok, așa nu-mi place. Ia din lemne și asta cam e rău, dar deja e altă treabă. Mama, dar chiar e fain joacă, nu știu. Oh, dar mie... nu-mi place. Oh, get. Acum trebuie să punem un copăcel sau ce e asta? Hai pentru cenia. Ok, copăcelul cred că mai încolo îl voi pune. Voi face mai întâi această suliță cu care tot n-am habar cum să o fac. Pur și simplu n-am habar. Dar chiar n-am nicio idee cum aș putea să mă încălzesc. Dar nicio idee, am crezut că astea două te încălzesc. Dar ele nu te încălzesc, de fapt. Eu chiar am crezut că astea te încălzește. Deci am supraviețuit până acum 5 zile. Nu e rău, dar n-aș duce că e foarte bine chiar așa, laudă. Dar e destul de bine. Cred că o să-mi iau o scară. Ca să pot să fac etajul 2 pe aici. Iată aici o voi pune așa frumos. Să facem chiar frumos așa. Vom lua chestia asta. Și lemnul ăla îl vom lua. Întreb cum de rechinul nu are nimic împotrivă că e tot. Iau pe în fața lui lemne și de asta.
Iată, fix pe fața lui. Dar în fine, cred că fiecare are chestii de lui. Pe alea nu le-am mai ajuns. Dar aș putea chiar să te joasă. Mama, n-ajung la aia. Lasă-o, mama. N-am nicio șansă pe ea. Ce se aude, mă? Mă zici că se va întâmpla ceva. Mă, ce se aude? Stați că se aude ceva. Se auzea ceva de parcă era cineva pe lângă noi. Așa cineva... agresiv, să zicem. Hai că am luat-o. Attack, thank you. N-am nevoie de altceva, deci am luat și asta. Am foame și... voi și mânca. Ah, my inventory is full. Ok, că nu va fi, nu va fi full. O voi lua. Ok. Să vedem mai ce e. Și parcă gata. Mama, am putut pe el. Chiar am crezut că nu mai am. A, doi pești. Chestia asta de nu. Nu se face ușor, dar copacul. A, mai trebuie din astea să găsesc și niște lemne. Dar am impresia că aveam mai multe lemne. Unde sunt? A, iar... A, unde e? Și ăla. Da, mă, așa mă dice, deja mă enervez. Uite, mă, ce agresiv se face, mă. Ah, și că n-aș unde e. A, rechinul, rechinul. A, ce m-a speriat că m-am mâncat. A, sar, mă. Mamă, ce m-a speriat. Mă, dar și rechina asta nu are pe aici, secundă. Și-mi place că rechina nu mă omoară, dar doar mă mușcă. De n-ar putea să mă omoară. Că s-ar chinui mai mult, dar el nu prea se chinuie. Și nu înțeleg logica lui, pentru ce mă mai mușcă în acest caz. Dar, în fine, e viața lui, face el ce vrea cu ea. A, chestiile alea deja dispar. Dar oare cu ce se hrănește rechinul ăla? Doar cu sânge de-al meu? Dacă eu parcă-s bine. Am carne încă pe mine. Ok, să-mi pun aici un pic de pește.